Salutare, oameni buni, la un nou episod de Doodle Army Mini Militia. Da, episodul vechi, din păcate, nu-l jucăm multiplayer. Din păcate, mă rog. Am revenit, am avut o mică problemă. Dar nu e bai. Bun. Quick play, bla bla bla. Da, am level 7. Uite cât timp dăm level mare, uite, ăsta are level 44 și îl cheamă level. Ăsta are 58. What the fuck? Arial. Nubi. Bine, Nubi. Not ready. Vrea să voteze acum. Începe jocul în 4 secunde. Știți că durează un episod, o rundă de asta, un episod, bla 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 și bla bla bla. Go! Mori! Rusca! Niera hui! Allah Akbar! Ce se împușcă ăștia? Nu! Băi, l-ați văzut! Prea mulți VIP, mă! Prea mulți, mă! Ați văzut episodul trecut cum se numea? Să mor eu. Și la ăsta se potrivește. Mor, mă! Niera hui! Sucablet! Goodbye, my friend. Don't kill me! Ah! Dacă auziți și o apă fundală, a venit taică-miu. Nu știu de ce înjură. Nu știu, așa vrea el să înjure, lăsați-l să înjure. E o țară liberă. Cel puțin la școală vă învață, bă, asta e o țară liberă, faci ce vrei, dar la școală trebuie să ceri la baie. Trebuie să ceri voie să duci la baie. Asta e logica? Asta e logica din România. Asta e logica. Am un prieten căruia i s-au întâmplat multe chestii de-astea ciudate. Nu vi le pot spune pe toate. Și nici nu o să vă spun, nici măcar unul. Nu sunteți pregătiți pentru așa ceva. Din păcate. Allah Akbar! Tu-s... Aoleu! Level 55. Allah Akbar! Ba. Venirea hui! Headshot! Aoleu, am luat damage, bă! Bă, ați văzut hackerul? Trăgeam pământ și l-a luat la viață. Grenade. Clear. Bă, ești nebun? Îs ultimul loc, îs sărac, îs nabolet. Let's go. Grenade. Ups. O să fac serii de... nu știu. Asphalt 8 lag.
Mortal Kombat X? I don't know. Muriți! Nu știu, îmi plac multe jocuri, da. N-ai cu cine, mă, n-ai cu cine. Lui săracul de Ion nu-i plac. Am mulți prieteni, da. Asta e tableta și nu poți să vorbești pe Skype cum vorbești pe calculator. Viață. Ce vrei de la ea? Nu cred. Mamă, ce bun. Nigă, tu crezi că scapi? Crezi că scapi, mă? Am o șansă. Mam! Da, aveam 1% șanse să-l omor pe tip. Șansa aia nu era șansa pe care o așteptam. Era hui! Mori! Mori! Allah Akbar! Mamă, ce slab sunt! Bun. Bine, sunt și ăștia de level prea mari și... Don't kill me, Nab. Nablet, Nablet! Sucker. Voi împușcați-vă pe acolo, eu mă duc. Mori, mori! Mori! De ce pe mine? De ce? De ce lume crudă? De ce? De ce? Miau, avion! Avion! Nu! Mormă, mormă. Grenade! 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 Aaaa! Uite ce caractere își găsesc ăștia să-și facă! No! Unde ești, mă? Unde ești, mă? Nu cred! Cam atât cu acest episod, ne vedem data viitoare, pa, pa!